Vă salut! Acum că a venit seara și am terminat treaba pe afară, am intrat în casă, că s-a lăsat frigul și primul lucru o să fac focul într-un termoșemineu. E vorba de un Fornello Dila de 29 de kW. O să vă arăt cum fac eu focul în centrală. În primul rând, luăm mai multe lemne și le punem la bază, partea de jos. Punem o brichetă, ținem bine subțirele. Facem focul de sus în jos, pentru că se încălzește mult mai repede apa în centrală.